Ei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Clash of Clans. Înainte să înceapă acest episod, v-aș uita încă o dată să nu uitați să lăsați like dacă vă place seria și mai vreți episoade de Clash. Și după cum vedeți, în 3 ore și 13 minute este gata Gold Storage-ul la level 10. Bun, și de ce? What? Uite aici. În acest episod, după cum vedeți și în titlu, vom face o bază nouă. De fapt, eu am făcut într-un fel, dar vreau să mai pun unele defense și chestii și baza este într-un fel copiată, să zic așa, de la Genius. Genius, dacă te uiți la acest clip, te rog să nu te superi. Vedeți, Genius, este exact perfectă pentru și un Town Hall 10. Town Hall 8. Town Hall 10, de unde am scos și pe asta? Da, pentru că, vedeți, el își face upgrade, este maxat. E maxuat băiatul. Bun. Și da, este inspirat din genul acesta și când o să facă Town Hall, o să pună la fel ca aici și o să apară o bază de Town Hall. Și o să pună defensele pe aici, o bază de Town Hall 10. Town Hall 8, ce-am cu Town Hall 10? Unde mai are Tesla? Tesla de 3, mă, te pui. Bun, deci să vă arăt ce mi-a ieșit mie, nu e exactă. Ce nu e exactă, sincer, seamănă la o strategie, e 3 baloane, e vorba despre 3 baloane, 21 de giganți, 30 de acari, 10 barbari și 5 bombițe. Strategia merge destul de bine și o să am dragonii, fraților, dragonii și ultimul cannon la level 8. Bun, deci să vă arăt baza este aceasta, este ceva gen, după cum vedeți, este ceva de genul, așa, bun, deci să vedem, o să punem după stilul de pe stilul nostru. O să pun aici așa, o să pun un cannon, unde e cannon? Un mortar, nu un cannon, Doamne ferește. Și un Archer Tower de 3. Bun, Archer Tower. Bun, o să pun acolo ceva trap-uri, dar vom vedea noi. Vom vedea noi, nu vom... Doamne feri. Doamne feri. Și asta mă vine... Le vor distruge. Bun. Așa. Și aici voi pune... Ce să ne punem? Să ne punem... Asta sigur îl punem aici. Acolo vom pune bombița. O bombă de asta mare, giant bomb. Da. Și King-ul ceva gen pe aici. Să mai pun, pot să pun treburi dacă chiar vreau. Spun, chiar să pun niște treburi. Bun. Așa, am pus acolo treburi. Uite, gen pot să pun opa. O să pun chestia să mă încoci. Îți dăm și încă un mod. Dacă vreau să face din partea va fi ripan pentru el. Și voi pune, nu, mai bine facem așa. Stai că mă mere chestia aia. Bun. Bum. Uite mă pune așa. Aici voi pune. Bă, mă vezi? Să voi pune un de ăsta. Și aici încă un de ăsta. Bun, opa. Bun, bine așa. Voi pune exact canul acesta care este la făcut. Îl pun aici. Și canul
acesta, care nu pot să-l găsesc. Era singur pentru că el e singur care. Nu contează. Bun, să ne punem un concanon aici. Și ne punem un concanon aici. De ce nu? De ce da? De ce nu? De ce da? Bun, și în concanon ar merge pus. El mai are aici ultimul cannon pus. Și așa. Să vedem acum dacă cred să ne Archer Tower aici. Archer Tower aici. Archer Tower aici. Nu se rămâne. Reflect acum. Voi pune un air defensiv, dar după ce pun cannon acesta îl put fix aici. Perfect. Ce ți mi-mi place baza lui. Și în sfârșit am și un model de bază mai potrivit, să zic așa. Și aici punem gold storage-urile. Încă un gold storage aici și încă un gold storage aici, care se la upgrade. Dacă tipul va veni pe acolo, uite, am un inventar. Bun. Așa. Nu știu ce să mai pun, ce ar fi mai important. Nu, spun. Air defense-urile. Așa. Voi mai pune... ce să mai pun pe aici? Pe aici să fie... Rainbow, o să mai pun o bucăță de asta mică aici. Și, mamă, câte defense-uri are. Asta le pot pune pe aici, gen... Pun Thermal Camp. Gen Wizard Tower-ul le pot pune în loc la King gen. Ce-am cu genul? Bun, acolo? Nu, ar defensiv am zis. King-ul pune acelea. Că pune chestia asta ce? Și încă chestia asta iar. Va fi bine. Bun. Deci, mai chiar. Vedem wow. Să scrie șmecher. Șmecher. Tate. Ok, thanks. Oh, thanks for subscribe. Spun din asta de level maxim aici. Nu, de level maxim după sărăcie. Spunem o bană gold de gold le vom pune aici. Gold mining. Bun, le vom pune așa. Bum. Bum. Perfect. Perfect. Bun. Acum voi pune storage-urile. O să începem de la chestia. De chestia asta se pare că da. Un gold aici, un elixir aici, un elixir aici, unul de ăsta aici, unul de ăsta aici, încă unul aici. Așa. Și să punem asta aici, asta aici,
wizard down aici. Aici. Thanks. Building haturi. Sper că nu trebuie să mai mă duc în pentru că nu vreau să fac videoclipurile mari. Și asta le voi pune, steagul aici în colț. Voi pune torți aici. Torți aici, set. Bun. Save. Da. Oricum, hai, eu vă mulțumesc de vizionare, vă mulțumesc că m-ați vizionat și ne revedem data viitoare. Uitați like, bă!